Bun venit la videoclipul demonstrativ pentru Glucorar XQ-Meter. Aici vom acoperi modul în care se efectuează un test de glicemie. Introduceți banda de testare în lateralul aparatului. Odată ce aparatul este pregătit pentru testare, pe ecran va apărea o picătură de sânge care clipește. Selectați marcajul pentru masă apăsând butonul din mijloc. General, înainte de masă AC măr întreg, după masă PS măr mușcat sau QC pentru test de control al calității. Apoi puneți aparatul jos. Luați dispozitivul de înțepare presetat și țineți-l ferm pe locul de puncție. Apăsați butonul portocaliu de declanșare de pe dispozitiv. Asigurați-vă că ștergeți prima picătură de sânge. Apoi puteți strânge ușor în jurul locului de puncție pentru a obține suficient sânge pentru a finaliza testul. Apropiați capătul benzii de testare de deget și atingeți picătura de sânge la un unghi de 40 și 5 de grade. Proba va fi absorbită în bandă. Aparatul dumneavoastră va începe apoi automat să numere invers de la 6 la 0. Aici rezultatul va fi afișat pe ecran, alături de oră și apoi de dată. Va fi afișat și indicatorul pentru masă. Puteți apoi să scoateți manual banda de testare și vă rugăm să vă asigurați că aruncați banda și dispozitivul de înțepare în recipientul special pentru obiecte ascuțite. Aparatul dumneavoastră se va opri automat.